Chiar au o idee bună. Mă duc să cumpăr andrele. Mă rog, du-te, dacă vrei să rămânem fără vacă, fără casă. Costele, ia spune, dragă, dar de ce le trebuie nouă o vacă, dragă? Mănâncă mult, se balegă peste tot, mugește și nu ne lasă noaptea să dormim, exact ca măta. Ne trebuie lapte, fă, pentru copii. Tu știi că lipsa de lapte duce la senilitate, la tâmpenie. Și deci dacă beau lapte, devin mai inteligentă, Costele. Aha. Mai inteligentă și decât tine? Aha. Costele, ce-ți dorești tu mai mult și mai mult așa pe viața ta? O nevastă cu minte harnică și mută. Nu aberații, Costele, obiecte. Obiecte. Ce obiecte ai vrea tu mai mult și mai mult? Aș vrea o pușcă cu mulinetă, să mă duc și la vânătoare și la pescuit. Păi, Costele, așa ceva nu e... Ba, există, Costele, mă duc să-ți cumpăr. Parcă te văd. Stai, fă, nu te duce, gata, nu mă răzgândi, revin la prima dorință, aia cu nevasta. Aia? Doamne, Doamne, dă-mi o nevastă mută, Doamne, fă să fie nevastă mea mută, Doamne. Eu cred că greși chestia cu laptele, o fi ăla de inteligență mai la fund aceea. Doamne, dacă îmi faci nevasta mută, o să-ți aprind lumânări toată viața. Ții minte cum cumpărai pungi de lapte și le băgai în sutien, le rupeai la un colț să sudești aici? Costele, nu știu ce, de unde ai tu, eu vreau să văd vaca. Vrei să vezi vaca? Da. Du-te în casă, că ai o grindă. Costele, pe mine mă mistuie curiozitatea, vreau să-mi arăți vaca. Cum fă, nu mă crezi că Nu nu ai te vacă? cred. Vino să-ți arăt vaca, hai să-ți arăt vaca, uite Mie aici. să-mi arăți vaca. Stai! Nu trage, bă! Stai! Bă, nu trage, că Aruncă găleata sau zbor creierii! Iată-i! Iată, o arunca, ai vrut să-i s-o mut o țără mai încolo. Stai, Oh, bă, neamiti, oh. că nu te tupărați în cea știință, bă! Auzi? Ce, bă? Fură-o, dracu! Eu tine te-am venit, pe tata nu l-ai văzut, bă, pe unde e? Bă, e în grajd, ești luat vacă nouă. Lile, hai fă că s-a recăsătorit tata! Băi! Băi! E în grajd cu Leana și cu vaca, bă! Lile, hai că face sex în grufă! Vezi, mă, ce aveți? Câștigat de concursul de vaci. Și vaca bună, ce fuleu, nene, vezi, fă, aia vacă, nu tu. Ce aia vacă, nu tu, dragă? Potolește-te cu, măcar acum când sunt pe moarte, ai putea să te abții. Bă, mie mi s-a făcut milă de ea, mă. Ia vezi, mai rămasă din săptămâna aia. Că mie mi s-a părut că trecură 5 zile, Costel. O, fă, 10 minute trecură, wow. După ceasul tău. Dar după ceasul meu trecut mai mult, e ceasul stricat, dă-l coace. Nu e bă stricat, eu te merge. Nu merge, Costele, mă duc eu să ți-l repar. Nu repar nimic, lasă, n-auzi că e bun, de ce să repar? Lasă, Costele, că eu mă duc, lasă. Viu mâine, pa. Ai, Costele, o săptămână să nu te mai înșel, Costele. A? Ce făi, mult? Nu e mult, Costele, când mă gândesc că eu și așa nu mă duc la bărbați și la asta. Lele, fată, uite ce repede zboară timpul, Costele. Bă, Axinte, dacă dezlegi vaca, eu să știi că te spun. Uite, da, fac pariu pe 2 gume că nu poți să desfaci foara, făi. Să vă gumele. Ete gumile. Da, imediat. Ce fraier ești, ai pierdut. Auzi? Mai fac pariu pe încă 2 gume că tu nu poți să stai să numeri până la 100 cu spatele la mine. Să vă gumele. Ete gumile. Mersi. Stai așa, ia. Ține că mă pregătesc. 1, 2, 3, 49, 86, 99, 25, 87. Ai, Costele, o săptămână să nu te mai înșel, Costele. Doamne, dacă tu te pusești pe împlinit, adă-l, Doamne, în clipa asta la mine în casă pe la de mi-a furat bicicleta, adă-l, Doamne, să-l omor.
rugai la Dumnezeu să-l aducă în casă pe hoțul de mi-a furat bicicleta și veni și tu, dă bicicleta. Că înainte mă rugai să-mi facă nevasta mută și iotă. Ia, bea. Fata-mi reveni vocea, Costele. Ai văzut, bă? Ce zici de mine așa că sunt mai bună de gură ca de obicei și de... Sunt mai bună de... Ce ai fă? Nimicut. Îmi bușe capul și mă doare burta, Costele. Costele! Ce-mi detești acolo? Uitai să spui, asta, gazul dizolva racetul, dar după aia zaci o săptămână, nu te mai ridici din pat. Cu belea. E grajd, nu eram grajd. Nu era, mă, nu era decât fieta acolo, număra 13, 14, 19, 20. Nu-i nici vaca, nu-i nici mă, accente. Nu e, mă, ce dracu, nu... Costele mor, Costele, nu ți-e milă de mine, Costele. Mor de-te dracu. Bă, săraca vacă, bă. Costele, sunt pe moarte, Costele, vreau să-mi îndeplinești o ultimă dorință, Costele. Deci, ladies and gentlemen, în colțul de hăis, Joiana, în colțul de cea, Leana. Ce să-ți spui, ce... Ia vino încoace, Costele, ia vino. Zici și mie, de unde ai luat-o? De la măsa. Pe bune? Pe tine nu tot de la măta te-am luat. Bine, hai fă să mergem în grasă, ți-a dat ceva mișto, hăi. Hai, bă, tu crezi că-s proastă să mă închizi acolo o săptămână și pe urmă să zici că am plecat în Italia cu un american din Rusia, a? Nu fă față, nu fi proastă, fă. Hai să îngrasă, îl prinde pe tata în flagrant cu vaca, fă. Lili, fată, ce patrupeadă frumoasă. Mamă frumoasă e, Costele. Cred că nici Picasso nu putea să o facă mai frumoasă. Ladies and gentlemen, în colțul de hăis, Joiana, în colțul de cea, Leana. Făcui un pariu cu gogulul lăpădatul, că dacă tu reziști o săptămână și nu umbli după bărbați prin sat, ne dă vaca gratis. Și dacă nu rezist? Dacă nu reziști, pierdem și vaca și casa. Pe cuvânt, făcui acte cu timbru, semnarăm. Da? Semnași tu așa ceva? Păi cum să nu? Eu îmi cunosc nevasta, știu că reziști, că nu ești tu de lea să umbli. Cum să umblu eu? O săptămână, Costele! Și nu putem să modificăm ceva în acte, un adițional, ceva? Ba da, vrei o lună? Eu mă gândeam la o oră, dar merge și o zi, să știi. Gândește-te bine, că altfel pierdem și vaca și casa. Bine, Costele, o săptămână. O săptămână începând de alalte? Începând de azi. De azi. Azi este până diseară, Costele? Că mai sunt 4 ore în casă. Unde te duci, fă? Da, de când, Costele? Așa. Na, fă, să te jelească spaniolii, că eu n-am chef. Hai, bă, să căutăm vaca. Hai să vedem unde e vaca. Costele, ia uite-l pe Axânte la televizor, Costele. E clar, e dusă, să fac păreri, moare. Hai să mergem. Pa, fă! Costele, ia-te-l pe Axânte la televizor, filmează ProTV-ul la noi în comună. Azi este până diseară, Costele? Că mai sunt 4 ore în casă. Unde te duci, fă? Da, de când, Costele? N-auzi din clipa asta. Și așa îmi spui acum, fără să-mi dai și mie un preaviz? Să mă finanțași tu măcar de ieri. Gata, ăsta e pariul, asta e, hai să mergem. Potolește-te că ne vede fata. Ce fată? Că nu e nicio fată aici. Cum nu e nicio fată aici? Dar unde e fata? Unde? Nu mă ține din numărat, lasă-mă de la... Unde e fata? Ce treabă am de unde e fata? 49, 86, 99, 25, 87... Ce obiecte ai vrea tu mai mult și mai mult? Aș vrea o pușcă cu mulinetă, să mă duc și la vânătoare și la pescuit. Păi, Costele, așa ceva nu e... Ba, există, Costele, mă duc să-ți cumpăr. Stai, nu acum. Mă duc să-ți cumpăr, Costele. Costele, dă-te de acelea! Costele! Costele! Ia uite-l și pe ăsta, ia uite-te! Dă-te că vărs! Dar de ce să vergi, Costele? Iar ai băut azi noapte. Dă-te, fă, că vărs laptele de aceea. Stai! Zi de unde ai lapte. Cum de unde? Zi de unde ai lapte. Mulțăi vaca. Mulțăși vaca? Noi n-avem vacă, Costele. Zi, de unde ai lapte? Păi și atunci de unde e laptele, fă? Mulțăi cățaua, curcile. Ce?